Știm că dezechilibrăm bacteriile din intestin cu antibiotice, dar același dezechilibru îl produc și mesele prea bogate. Iată ce spun medicii despre asta. De ce? Suntem adaptați doar la diversitate și la puține calorii? Andreea Groza a spus, îmi plac doar cartofii prăjiți, eventual însoțiți de un burger. Se numește monotonie alimentară, prea puține alimente la care ne expunem zilnic din cele peste 30 de alimente la care ar trebui să ne expunem zilnic. Monotonie alimentară, dar și prea multe calorii zilnic, ambele fac haos în bacteriile din intestin și rețetele de inflamație. Același haos în intestin îl fac antibioticele luate la întâmplare, antiinflamatoarele nestroidiene luate haos. Medicamentele numite inhibitori de pompă de protoni, ne explică medicul primar pediatru Steluța Boroghină. Inhibitorii de pompă de protoni, ceea ce copiii în ultimul timp primesc foarte des pentru reflux sau pentru aciditatea gastrică, distrug foarte mult din flora microbiană și totuși medicamente luăm doar o perioadă scurtă, prea multe calorii se poate zilnic, prea puțină diversitate alimentară zilnic. Dr. Steluța Boroghină, medic primar pediatru, a spus, când luăm antibiotice ne afectă microbiomul, dar pe o perioadă determinată, dacă mâncăm sănătos și avem și o activitate fizică până la urmă, până în 6 luni, microbiomul își va reveni, dar obezitatea reprezintă o stare inflamatorie și o modificare a microbiomului, care continuă să se agraveze pe zi ce trece, pentru că durează și se acumulează. Cum vedem, bacteriile din colon deranjate de medicamente, obezitate sau hrană monotonă. Dr. Steluța Boroghină, medic primar pediatru, a spus ce se întâmplă. Se distruge stratul de mucus care protejează mucoasa colonului și atunci toxinele trec. Sindromul se cheamă sindrom de hiperpermeabilitate colonică și toxinele trec de stratul mucos și ajung din nou în circulația generală. Nu-și mai face colonul treaba să elimine tot ce trebuie să elimine. În obezitate este un sindrom inflamator care persistă, pentru că asta se întâmplă când distrugem microbiomul. Persistă o stare inflamatorie subacută. Nu o vedem. În colon se mulțesc bacteriile numite Firmicutes, participă și ele ulterior la creșterea ponderală și o altă clasă de bacterii care protejează mucoasa colonului numită Akkermansia mucinfilia. Se află în dezechilibru, privim boala obezitate în ansamblu, privim inflamația în ansamblu, sunt periculoase la orice vârstă. Andreea Groza a spus, copilul are prea multe kilograme, mergeți la medic pentru un program de reducere a mesei grase, care nu înseamnă dietă, ci reeducarea balanței mesei sau activitatea fizică. Ficatul, pancreasul și intestinul gros au un sistem nervos autonom, o cale de comunicare continuă cu centrul de comandă, creierul. Dezechilibrul de la nivelul bacteriilor determinate de medicamente luate haotic ori de prea multe calorii afectează toate organele, relatează știrile ProTV.ro.